Bună, eu sunt Tibi. Iar eu sunt Silvia. Totul are un început, la fel și excursia noastră. Vom vizita 4 țări. Vom merge în Indonezia, în Bali, timp de 10 zile. Apoi vom merge în Australia o lună, în Fiji 2 săptămâni, iar la final în Noua Zeelandă pentru încă o lună. Bineînțeles că fiecare aventură trebuie să înceapă cu o parte mai puțin plăcută, bagajele. Iar pentru bagaje, Tiberiu a pregătit un montaj foarte lung. Ups, am uitat șlapii. A durat mai puțin decât ne așteptam. Acum urmează să plecăm spre prima noastră destinație, Bali. Am ajuns în Bali, în sfârșit, după un zbor de 13 ore. Pentru cazare am ales o zonă de la periferia Ubudului, un pic mai retrasă. Vila se numește Duma. Asta ar însemna vila de pe terasele de orez. Camaruțele au un baldachin, sunt făcute din lemn și pentru mine cea mai mișto parte e că au un duș în aer liber. Azi vrem să luăm Ubudul la pas și eventual să vedem sanctuarul maimuțelor. Și să mâncăm ceva bun. După ce am hunerit un pic pe străzile pline de scutere și de localnici care făceau ofrande pe malul râului, am ajuns și la pădurea maimuțelor. Aici se află 3 temple hinduse, pentru Shiva, Ganga și Prajapati. Unde sunt temple, sunt și ofrande, iar unde sunt ofrande, apar și maimuțe, atrase de fructe și dulciuri. Astfel, lângă cele 3 temple și-au făcut casă în jur de 900 de maimuțe. Ele trăiesc în 7 familii, fiecare de maxim 150 de membri. Adesea apar conflicte între familiile diferite, iar când se întâmplă asta, cel mai bine e să stai departe. Pe lângă ofrandele din temple, îngrijitorii parcului hrănesc și separat maimuțele, porumb, papaya, banane sau alte fructe, spre satisfacția turiștilor. Bună! Pentru prânz, astăzi, în prima zi în Bali, am ales un local tradițional, mexican. La Casita Mexicana e tot ce ne-am imaginat că o să găsim în Mexic. După atâta umblat prin Ubud, normal era să ne mai și relaxăm puțin, așa că ne-am întors la cazare să testăm piscina. A doua zi în Bali. Azi o să facem un traseu cu șoferul nostru, cu Boli. O să vizităm câteva temple și mai ales unul din leagănele mari de pe aici. Silvia, am auzit că ești entuziasmată. Entuziasmul ei nu cunoaște limite. Hai la Boli! Bali is one of the island, one of the 17,600 islands of Indonesia, and also one of the 34 provinces we have here in Indonesia. Bali swing is good, very popular, Very crowded. but yes, too much people there, and then yeah, the price they have also higher than the other swing. So they are actually the pioneer of the swing here in Bali. Yeah, they start first, then the other follow this one. Now everybody has a swing. Now swing
urcat pe un skybike, o bicicletă care mergea pe o coardă, practic, și mergeai înainte și înapoi. Înainte pedalai tu, înapoi te trăgea băiatul, așa, dar a fost amuzant. Și acum stăm la coadă pentru leagan, care sper că se vede. Mă Vedea. Așa, și Silvia o să zică lui ea să o azvârle cât de tare poate el. Pe lângă leagăne și biciclete în palmieri, aici poți să te și plimbi pe scările care te duc printre terasele de orez. Nu-i rău, Bali, nu-i rău. Următoarea oprire a fost templul Gunung Kawi, construit încă din secolul XI, unde ne-a prins și ploaia. Un outfit balinez în sezonul uscat. Ia, arată-ne puțin. O demonstrație. Templul e format din 10 kandi, care înseamnă altare săpate în stâncă, fiecare din ele având 8 metri înălțime. Tot aici am văzut și mai multe peșteri săpate în stâncă, unde meditează călugării budiști. În Bali, hindușii și budiștii au conviețuit sute de ani fără probleme. Pe final de zi ne-a rămas timp să vizităm și terasele de orez Tegalala. Într-adevăr, o priveliște de carte poștală. How often do they plant the rice? Once a year, twice a year? It's depend what kind of rice they plant. So because we have 4-month rice and 6-month rice. Aha. And also like in this area because they have enough water, so they can plant rice after rice. Always rice. Yes, so it close to harvest, the color will change to yellow. The color will change to yellow and ready to harvest. Like that. Cam atât pentru primul episod. În continuare vă las să admirați terasele de orez de la înălțime. În episodul următor din Far From Home, temple și iar temple, Silvia învață să cânte la țambal, ieșim din nou la terase.